Gata. Dragă Alex, știi că eu te văd foarte bun. Pentru că îmi dai bani pentru unghiuțe, îmi cumperi jeleuri, mă finanțezi, e ok. Rus, știi că te-am iubit și respectat din prima clipă. S-a dus, da, nu contează. Așa. Să știi că chiar dacă ai puța mică și strâmbă și ochii șași și ești gras și pitic și puțin urât, puțin mai mult, să știi că te iubesc așa cum ești și te accept și te respect și asta de soț. Nu se poate că se bagă Cătălin. În viața următoare, next life, că nu știu engleză, are you talking to me? Dar să știi că eu I love you very much și ai... Vezi că ai făcut un pleonaz. Eu I love you. Eu I love you very much and will you marry me? Îmi plânge. Pentru tine. Don't cry! Vezi că știm engleză, adică... Așa. Să știi că asta e pentru tine, îți doresc tot binele din lume. Așa, nu sunt beată, nici fumată. Doamne ferește. Nici așa nu te-aș iubi, dar mă rog. Dar Minte, nu. Evident. Dar vreau să-ți mărturisesc ceva, eu te înșel. Da. Cu Cătălin. Doamne, mărturisiri în direct. Ce trădați în dragoste. Da. Așa. Îl iubesc și pe el. E bun la pat, frate. E potent. Și dă niște limbi strong, e... Așa. Așa, și vreau să-ți mărturisesc încă ceva. Cu mine și cu Cătălin a fost dragoste la prima vedere, adică... Nici cu Sică n-a fost așa. Nu, Sică e... Ce Sică? Ce ai Cătălin, frate? Așa. Să știi că am să-i dedic și lui Cătălin. Se dea sub așa cu rampa, babam. Așa, vreau să-ți mai spun că eu cu Cătălin suntem împreună de mult timp, dar nimeni nu știe. Nici măcar eu. Nici măcar Bubu, da. Și vreau să spun că este... Gata. Dar este genial, adică, nu știu, mie îmi place de el. Ne potrivim. Adică semănăm așa puțin. Aia, vezi? Deci când mă gândesc la el, îmi fuge pământul de sub picioare, așa. Așa. Așa, e deep. Chiar acum vorbesc cu el pe mes, uite, dacă vrei să demonstrezi, vină cu acest. Deci, uite. Stai, vezi? Nu se vede? Uite, vezi? Așa, nu trebuie să vezi ce scriu. Gata. Nu trebuie să vezi ce vorbesc cu el, este de rușine. Dar nu e nimic, să știi că te aș pe tine, nu mă supăr. Deși tu ești petit, curăț și gras și vrut și puța mică, strâmbă și... Da, e ok, Cătălin e mult mai frumos ca tine, are și mușchi și pătrățele. Da, e... Acum este mintea mea, mă gândesc la el și se învârte lumea cu mine, înțelegi? Gata. Revenim.